Place, mă? Foarte place, frumos. Cum să nu ne place? Păi așa de frumos cârțâie corașule. Uite, v-ați trăit traiul și v-ați mâncat mălaiul. Acum e altă muzică. Acolo, în Europa, la Paris, se face muzica cea mare, cea adevărată. Bolierule, ia uite de matare mai bine încoace. De mine nu-ți amintești de fel? Ia trage-mă ta cu ochiul spre mine. Nu, meștere, te văd pentru întâia dată. Boierule, când erai dumneata mic, cine-ți făcea drâmbe și fluiere? Ai? Când v-o trimis boierul cel mare la învățătură, tocmai în Franța! Păi? Păi nu, dumneata, l-ai rugat cu lacrimi în ochi? Să mă lase. Să merg și eu să vă fie mai vesel printre străini, hai! Cum îmi amintesc? Căpinceață. Tu ești Toma Alistar? Eu sunt, boierule, eu sunt! Papa, ținea la dumneata? Ținea. Ai cam îmbătrânit. De, boierule, nevoile noastre... ca ploile de primăvară. Înțeleg. Hagibec, condu-i pe oameni la bucătărie să mai mănânce ceva, să se încălzească. Dacă le place slugilor, n-au decât să le cânte. Ia-și mulțumit. Să ne trăiești, boierule. Să rămână. Mulți ani, boierule. Am venit cu altceva. Ei, poftim, dar mai repede. Boierule, sărăcie cu lustru. Nici de bir nu mai avem bani. Tatăl dumitare, boierul cel mare, mi-a dat hârtia asta albă pentru zile negre. A zis boierul cel mare ca în ceasul cel mai negru al vieții mele să vin la el, ori la urmașii lui, să schimb hârtia asta pe un sutar de galbeni. Așa au zis boierul cel mare să fie țărâna ușoară. Ia dă să văd. De unde atâta bânăret? Ce se iau, tâlhar, monșar? I-o lăsa boierul testament cu limbă de moarte. Să nu se atingă nimeni de ei. Nici urmașii. Eu așa ceva n-am auzit și nici n-am citit. Boierul Cernea nu putea să mintă. Adică mint eu? Eu așa ceva n-am spus. Neobrăzaților! Hagibec! Poate nu acum. Poate altă dată. Altă dată. Bine. Ce faci, boierule? Calci jurământul tătinelui. Ăsta e lucru de blestem.
ca să dormiți liniștit la noapte și fără iluzii de șarte. Auzi, monșerule? Pleacă! Plecați de aici! La sapă cu voi! La păscut porcii! La tăiat sare! Vremea voastră a trecut și n-o să se mai întoarcă niciodată! Ce știți cu ei, că eu nu mai pot face nimic? Conașule! N-aud nimic! Eu furat-o, hoțul! S-a dus podoaba noastră! Podoabă, nepodoabă, dar s-a dus de bunăvoie, ai? Azi vervecat-o cu blestemata lui de scripcă! Uscai sarmâi, le-a scos-o din minți! Ei bine, mă, și ce vreți acum de la mine? Să vă aduc eu, mă, ai? În genunchi te rugăm, boierile, dă-le doi cai de cei, de cei aleși să-i încalce tete și cu scorobete și să-i aducă pe anticriști înapoi. Nu ne lăsa, boierule. Să-mi crapi ochii, boierule. Te aducem, numai decât te aducem, ca vântul. Dă-ne cai, conașule, că o să te pomenim și după moarte. Dă-le cai, mă, Ivașcule, ca o nebunic cu totul. Și o să ne ieșim și noi din minți împreună cu ei. Fiede de ochi. Dacă bufnița, poți? Ca bufnița? Da.